Salut și bine v-am găsit la primul meu episod de pe acest canal. Aici suntem Brawl Stars. Eu am 4 brawleri: Nita, Shelly, Poco și Colt. Vreau să fac de întâi, am aici două moduri de joc: Showdown, Gem Grab. Gem Grab, asta arăt acum. Aici trebuie să să iei gemurile ca să câștigi. Trebuie să ai 10 gemuri în total ca să câștigi echipa ta. Da, am 2 gemuri, vreau să avem 10. Trebuie să nu mă uitat mine. Poco nu prea îmi place, chiar dacă este un Pokémon unde este legendar, un brawler legendar, nu-mi place. Nu, l-ai murit peuflet, nu. Tu, vrei una? Aici. Gata la bază. Hai, ia. Așa, gemurile. Avem 6 gemuri în total. Haide. Te-am cuțit. Avem 14 gemuri, înseamnă mai mult decât 10, înseamnă că am câștigat. Match over, am câștigat. Ăsta de aici este Star Spielerul, înseamnă jucătorul care se juca cel mai bine. Acum vreau să îi dăm un Showdown, solo Showdown cu Colt. Și, da? Haide. Așa, un duo. Mai arată un solo. Dat un duo. Eu am dat un duo. La duo este aici. Trebuie să ai mai multe star power-uri ca să fii mai puternic. Dacă eu am 2 star power-uri, eu sunt mai puternic decât asta care are doar un star power. Că vedeți, îi trag numai 2 hituri. A murit. Dar dacă aici ești cu un jucător, ești cu cineva, aici ești cu cineva în echipă. Dacă mor, ăsta din echipa de la mine a murit. Asta înseamnă, dacă eu mai supraviețuiesc, el acum se spănează înapoi și nu am câștigat. Dacă cu sunetul sau cu calitatea videoului nu este ceva cum trebuie, îmi spuneți în comentarii și să fac tot posibilul ca să fie mai bine pentru voi. Nu uitați să dați un like, un comentariu, să vă abonați și să distribuiți videoclipul ăsta la prietenii voștri. Da. Acum cine să mă joc? Mă joc cu Shelly. El are un shotgun. Da. Play. Mai dau un duo Showdown. Haide, da, am înțeles. Totul învață. Așa. Aha. Au venit și el. Nu încă de ce nu. Așa. Da, avem 3 star power-uri.
Eu mă joc de pe telefon, în caz mă interesează. Vreau să capăt viața, hai? Am câștigat iarăși, yeah, boys! Suntem pe primul loc și am făcut și el la Shelly rankul 3. Foarte bine. Foarte bine. Când mi dau un solo showdown cu Shelly, până să dau cu Colt. Shelly și Colt astea sunt brawlerii mei preferați, că e cu... Mi se pare că sunt cel mai puternic. Surge, ultimul brawl, care tot e foarte legendar și foarte bun. Tu te dai în pui notii. Și Poco, ce ți-a adus că m-a murit? Ok, gata. În fine. Mai dăm încă o rundă cu Colt. Și start. Solo showdown. Sper de data asta să câștig. Cum și până am câștigat. Da. Așa, te-ai bătut cu cineva, îți vine, trebuie să te uiți în spate, să nu-ți vină un zombie. M-a făcut. M-a luat pe spate? Hai, dai hit-ul, așa. Oh, nu așa. Du-te mai în calea mea, nu vezi ce am de treabă? Iarăși. Nimic. Mai dăm încă unul. Că n-ai cum să ai vieți să te poți juca limitat. Poți să încerci și să încerci câte ori vrei tu sau eu. Și... Da? Duc pe fără asta din spate. Așa. Da, trebuie să mergem de spatele. Am încurcat. Am încurcat. Du-te, pui! Glumeri cu mine! Solo este foarte greu. Da, acum revin. Aici sunt înapoi. Da. Îi dădeam acum un gem grab cu Colt. Da. Și trebuie să avem 10 gemuri ca să câștigăm. V-am zis odată. Da. Haide. Haide, dă-ne așa. Așa, vedeți? Nu aveți grijă să căutați mâna noastră.
Nu. Nu. Așa nu. Nu ține gata așa. Nu. 10. Șapte, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Am câștigat! Yes! Am câștigat! În sfârșit! 14 a fost Mega Off. Are rank 6. 20 în total. Am un Brawl Box și un caracter. Următorul așa un Big Box. Următorul o să-i dau un upgrade. Power 1. Nici unul. De ce nu nici unul? Mă duc în shop și îmi cumpăr. Nu pot să-mi cumpăr pentru asta. Pentru Colt nu pot să-mi cumpăr. Fac un showdown, duo showdown cu Colt. Sper acum să avem succes. Așa. Da. Așa. Trebuie să dau de 3 ori în ăla, în coș, în chestul și ăla, chestul celălalt și pe moneta în 2 minute și gata. Aștept aici. Am câștigat! Așa de repede. Oh. Chiar așa de repede n-am fost ca să mâncăm. Am să dau încă o dată. €6. Nu-ți mai dau niciun 6 €. Și am un nou event unlocked. Câte trofee am? Nu mai arată trofeele. În chat nu. Aici. 158 de trofee. 158. Să-mi început. Nu este foarte mult, da. Am murit. Nu. Doamne, era. Nu. Uite-l pe a mea. Am pierdut.
Nagini mergea undeva unde era liniște și avea să putem să supraviețuim, să câștigăm. N-a făcut, din păcate. Dar să vă arăt cum este un brawl ball. Trebuie să, ca un fotbal, ca un fusbal, numai trebuie să dai în coș. Cum vedeți, dar aici poți tot și împuși. A murit. 3, 2, 1 și like. Normal că aici pot să distrugi asta, dar nu vreau. Ninja, dă încă. Mingea mea. Așa, ține. Nu! Nu! Nu, a murit. Hai, 3, 2, 1 și... Repede. Așa. Ia, 1 la 1. Deodată a murit. Aduceați-l mine. Fac în 1, 2, 3. Hai. Am câștigat iară. Bam! Ăla. Da. Rang 7, ăla am la Colt. Îi mai dau un curând. Ca să se devină în cap. A murit cum așa de repede să mor? Haide. Mingea este la noi. Nu! A murit. Hai, 5, 4, 3, 2, 1. Hai. Te apăr, prietene. Haide, dai, hai. Ia. Să bății aplaudă. Cum poți așa de repede să fii? Nu înțeleg. Da, foarte bine. Da, eu am fost cea mai bun. Uitați-vă. Căutați-vă la Nita asta. Da? Ce nume are? David, da? Ca aici. Asta, David. Este numele meu adevărat. De ce te-aș chama David? Boss. De la David. Exit. Și cam atât cu acest episod. Lăsa aici. La revedere. Pa, pa.